Ce spuneți să facem astăzi? O super rețetă de chifteluțe. Rapide, delicioase și perfecte pentru un snack sănătos. Eu m-am folosit de niște brocoli congelat pe care l-am fiert pentru 4 minute, l-am lăsat la scurs, apoi l-am trecut prin blender. Am amestecat cu brânză cheddar, puțin parmezan și 2 linguri de pezmet. Am adăugat și un ou, sare și piper, am amestecat foarte bine toate ingredientele, apoi am lăsat vasul la frigider pentru aproximativ o oră. Timp în care aromele s-au completat foarte bine și amestecul s-a mai închegat. Am început să formez chifteluțele, pe care le-am trecut prin făină, ou bătut și apoi prin pesmet. Am așezat chifteluțele într-o tavă de cuptor, tapetată cu hârtie de copt și am introdus tava la 200 de grade pentru aproximativ 18-20 de minute, timp în care ele s-au rumenit, brânza cheddar s-a topit, iar rezultatul a fost unul minunat.